Tu știi ce bei? Apa care curge la robinetele românilor este puternic influențată de schimbările climatice. Cel puțin asta susțin specialiștii care zilele acestea se află la Biblioteca Universității Politehnica Timișoara. Aceștia încearcă să găsească soluții pentru ca lichidul vital care ajunge în casele oamenilor să fie de cea mai bună calitate. Aflată la ediția a 7-a, conferința Aquademica preia ștafeta de la conferința Ecoimpuls, organizată încă din anul 2012. Tematica de anul acesta, managementul apei în contextul schimbărilor climatice, experiențe internaționale, adună specialiști din companiile de servicii publice de apă, furnizori de echipamente, universități și institute de cercetare din România. Aceștia încearcă să găsească cele mai bune metode pentru ca apa de la robinet să nu ne afecteze sănătatea. Tematica este una de interes pentru că discutăm astăzi despre schimbările climatice. Este clar că schimbările climatice au devenit o realitate în sensul că apar perturbări a ciclurilor biogeochimice. Suntem aici specialiști din 5-6 țări. Sunt specialiști din Germania, din Serbia, din Ungaria, din Norvegia, din România. Sunt prezenți toți operatorii de apă din România. Este o recunoaștere până la urmă și o mulțumire pentru noi că acest lucru se desfășoară la Timișoara. Un loc aparte în program îl ocupă dezbaterile legate de standardizarea activităților specifice sectorului. Din acest punct de vedere, un pas mare a fost făcut deja de Asociația Română a Apei, prin parteneriatul încheiat cu Asociația Germană a Apei Uzate.